stilul acesta pompieristic de a începe ceva cu toată energia și se răsuflă pe la jumătate. Că nu funcționează, poate în cazuri anumitor oameni și foarte izolat, în cazuri foarte izolate, pentru că avem nevoie de timp. E clișeul acela că ai nevoie de cel puțin 30 de zile ca să realizezi un nou obicei, dar eu cred că ai nevoie de mai mult decât motivație pentru a începe noi obiceiuri. Ai nevoie de energie, în primul rând. Și, din păcate, majoritatea oamenilor cu care eu am discutat în această perioadă, la finalul anului, se trezesc cu o foarte mare oboseală. Și atunci tu ai deja oboseală, ai deja o epuizare și mai vrei să și faci aia și să faci și cealaltă. Și de unde? Pentru că obiectivul care poate lipsește din schema de autorealizare pe care o pui acolo este de a mă odihni. Cum ar fi ca în loc să ne punem obiective să ne trezim la 5 dimineața pentru că așa se trezește un CEO și gata, eu mă trezesc. Cum ar fi să îmi propun să dorm 8 ore și să încerc să am un obiectiv din odihnă și relaxare, de care poate am foarte mare nevoie.